Salut! Salut! Comanda de la KFC Delivery. Perfect, fix la timp. Chiar mi-era foame. Așa că eu deja am scos din pungi aceste delicatese și îmi place foarte mult cum sunt ambalate. Și ce bine miroase. Și încă sunt calde, numai cât pun mâna, deja emană acea căldură delicioasă din ele. Așa că haideți să le desfacem. Avem frumos aici un suc. Perfect, avem și șervețele și avem frumos și împachetate niște șervețele umede și niște scobitori. Ok, una e gata. Hai să vedem și pe a doua. Ia uitați, The Box. Mamă, dar ce avem noi aici? Și două porții de cartofi. Din câte văd, asta e porție mare. La fel și aceasta, tot porție mare. Și credeți-mă că am o foame în mine de lup. Hai să vedem ce se ascunde în această cutie fermecată. Cum sunt sortate fiecare chicken wing, chicken crispy. Mamă, și vai de capul meu, câtă carne, yummy! Iar aici în The Box avem așa. Avem încă o porție de cartofi mari, deci 3 porții de cartofi. Avem aici niște fried chicken, pulpițe de pui și punctul culminant avem aici un twister. Așa că avem aici, fiți atenți, rămâneți până la sfârșitul acestui video pentru că o să vă învăț și niște life hack-uri cu KFC. O să fie delicioase și cu siguranță nu o să vă așteptați la chestiile astea. Rămâneți până la sfârșit. Bun apetit! Mamă! Unul e gata. Apropo, am și un prieten aici lângă mine, dacă îl vedeți pe Teddy. Eu vreau să vă zic că am fost fan KFC de mic. Și mai ales în momentul în care aterizam, ca să zic așa, într-un oraș în care avea KFC, eram foarte entuziasmat. De obicei acest lucru se întâmpla când mă duceam în anumite excursii. Era pur și simplu nebunie acolo. Mai ales pentru că în orașul meu pe vremea aceea nu era KFC și eram foarte fericit. Nu se întâmpla des chestia asta să mănânc la KFC când eram mic, dar în momentul în care mă duceam era pur și simplu raiul pe pământ. Oh, da. Asta e crispy strips. Wow! Mamă, cât de bune! Mă scuzați dacă vă fac în poftă și că vorbesc cu gura plină. Ia să vedem și din pulpițele acestea. Ca să vă zic, eu de obicei îmi comand acasă de la KFC Delivery, mai ales că este o opțiune foarte bună când nu ai timp să te duci în restaurant direct și ți-e poftă de produsele finger licking good. Ia uitați! Wow! Mamă, dacă de bine e făcută carnea! Și încă un lucru foarte important despre mine este că eu îmi comand acasă de fiecare dată. În timpul acela eu mă uit la serialele preferate. Ca să vă reamintesc, știți că v-am arătat eu acum ceva timp realizate de către cei de la KFC, mai exact Social Me și Friendzone. Eu vă recomand neapărat să vă uitați pentru că sunt foarte tari și actorii sunt bestiali. Vă las și un link în descriere ca să vă duceți să le vedeți și vi le recomand cu cea mai mare căldură pentru că și eu le-am văzut și mi-a plăcut foarte mult. Și ca să știți și voi, aceasta este oferta Smart de la KFC Delivery și poate fi foarte ușor comandată, chiar dacă ești din București sau din provincie. De obicei știți că sunt acele mega sau giga oferte pe care le vedem day by day, adică în fiecare zi. Ele sunt atractive, dar nu neapărat avem nevoie de ele. Mai ales că nici măcar pe gustul nostru nu sunt. După asta o să mă bag direct în twister. Da, și vreau să vă zic că serviciul KFC Delivery nu livrează doar în București, ci și în alte orașe, cum ar fi Cluj, Constanța, Oradea, Brașov, Iași, Târgu Mureș, Craiova, Pitești și Sibiu. Ceea ce e foarte tare. Da. Și dacă vreți să aflați mai multe detalii, puteți să intrați pe www.kfc.ro/delivery. Dar oricum o să vă las și linkul în descriere ca să aflați mai multe. Așa că haideți să vedem și acest twister. Mamă, cât de cald e și nu știu de ce, dar e pufos și atât de bine făcut. Ia uitați-l. Credeți-mă că Teddy nu mai are răbdare absolut deloc aici. Nu știu dacă îi vedeți nasul. Așa să mai iau și niște cartofi. Bravo! Pentru că el este invitatul nostru special, doar că nu pot să ridic la masă, pentru că dacă îl pun pe masă o să mănânce tot. Credeți-mă că le halește imediat, mai ales la cât de bune sunt. Poftă bună! Am terminat de mâncat twister-ul și credeți-mă că deja burta mea e plină, dar încă mai încape pentru că am o poftă de mor. Și v-am zis la începutul acestui video că voi face și niște life hack-uri care cu siguranță vă vor ajuta. De exemplu, unul foarte simplu și rapid, dacă de exemplu vrei să mănânci foarte ușor și simplu, un chicken wing. O să vă învăț acum life hack
cu un chicken wing. Știți că chicken wing-ul este format din două oase. Apucați chicken wing-ul dintr-o parte și din alta, o să trebuiască să găsiți primul os și apoi răsuciți foarte ușor. De vreo 2 ori, iar apoi îl scoateți foarte frumos, îl puneți deoparte. Exact același lucru o să faceți și cu celălalt os. Îl găsiți, îl răsuciți, iar apoi îl scoateți perfect, iar carnea va rămâne toată exact aici. Iar acum, bineînțeles, punctul cel mai important, punem sos, iar apoi mâncăm. Mă scuzați că vorbesc cu gura plină. Asta înseamnă să faci un mukbang perfect. Teddy, acum e rândul tău să faci exact același life hack. Știu că nu ai degete, dar te ajut eu. Vă mai arăt încă o dată, apucați din părți, găsiți osul, îl răsuciți și îl scot, iar apoi exact la fel și cu celălalt și îl scot perfect. Și apropo, dacă sunteți din București și vreți să comandați prin serviciul KFC Delivery, numărul de telefon este steluță 1100 și poftă bună! Cu asta mi-am făcut seara perfectă. Credeți-mă pe cuvânt, nici nu vă închipuiți cât de foame mi-era. Așa că cel mai probabil o să închei aici acest mukbang, dar o să vreau să facem și un mic joc. Așa că pentru cei care vor comanda prin serviciul KFC Delivery, o să vreau să-mi trimiteți o poză pe Instagram la mine și eu o să vă repostez pe Instagram Story. Care dintre voi va degusta aceste oferte Smart, adică Smart Bucket, Smart Bucket Plus și The Box. Acestea sunt alegerile hashtag pe bune. Toată lumea în momentul acesta scrie hashtag pe bune în comentarii și eu o să vă dau inimioară la fiecare comentariu. Oh, da. Yummy. Văd că Teddy în continuu stă aici lângă mine și în continuu vrea, el încă vrea, credeți-mă că are un stomac de 4 ori cât mine. Așa că acesta a fost mukbang-ul de astăzi. Dacă mai vreți astfel de episoade în care să mai facem mukbang de la KFC, scrieți în comentariu, distribuiți mai departe. Așa că eu vă spun poftă bună și vreau să vă zic că voi sunteți cei mai tari dansători și cea mai tare trupă și noi ne vedem data viitoare cu multă pace și iubire. Salutare!